Salutare tuturor, eu sunt Pic și astăzi sunt alături de Țirei Salut, salut! pe o nouă serie pe acest canal și pe canalul lui de Unturned. Bă băieți, nu știu câți dintre voi ați auzit de acest joculeț. Practic se bazează pe o lume cu zombie, cu mai mulți playeri, suntem pe un server public. Am murit de 30 de ori, ăsta e primul episod pe canalul meu, pentru că dacă vreți să vedeți începutul acestei serii trebuie să intrați frumos pe Țirei la canal pe care o să-l aveți. Cu fierăstrău ăsta nebun. Cu fierăstrău ăsta ruginit. Nu mor de la fierăstrău, mor de la Ebola. Așa? Și dacă vreți să vedeți începutul acestei serii, intrați acolo frumos la Țirei pe canal, lăsați un like, o chestie și vă întoarceți aici să vedeți practic al doilea episod cu această serie și primul de pe acest canal. Vă rog, rămâse să-ți facem aici o casă lângă camp. Vrei să mă duc eu să mai iau lemn? Da, du-te și ia niște lemn. Mă duc. Și m-am dus să tai un copac. Dar copacul ți-a venit de hack. Man, N-ar fi prea bine, a? n-ar fi prea bine. Hai că-mi crescut viața la 100%. Păi... E ai bine mâncare că aici acasă. nu prea e lume. Ideea e că presupun că ca să trebuiască să facem o ușă, trebuie să mergem până la aeroport, din câte știu, să luăm niște plate-uri. Da, cred că putem să facem și din lemn, sau nu știu sigur. Găsim noi o soluție. Da. Mamă, dar eu nu văd nimic. Ai, că nu văd nimic dacă nu te văd. Deci... Băi, plecai să iau și o lemne. Bă, era bună lanterna aia. Am lanternă, cred. Ba nu, n-am. Și cum îți dropezi lemnele? Păi, cum dropa și atunci paint gun-ul ăla sau ce era? Aia, stai. Da. Până atunci eu fac aici pereți, pe nebunie. E ciudat că nu pot să estimez cât îmi trebuie. Ți-l aruncai? Habar n-am, că nu văd nimic. Absolut nimic nu văd. Ba, ți-l aruncai. Pe aici, pe jos, pe undeva. A, Și eu prost, le aruncai fix pe negru. le văd, da. Hai că luai. Am luat. Ia le și de acolo, mă duc eu să mai iau lemn. Păi și de exemplu putem să ne facem casă și din piatră și din ăștia? Păi da, din fier, da. Tu știi cât trebuie să stai? Păi nu știu, de asta te întreb. Mult. Ma, Da, las. lemnul e cel mai slab. Da, e cel mai... Dar nimeni nu-și face casă decât ăia care sunt bazați. Mă refer casă din... Bă, nu știu dacă putem să facem ușă. A, ei, vedem noi. Adică... Putem da gen zisei. Păi și din lemn nu putem să o facem. Nu cred. A, și mai trebuia și un pillar, bă. Ce Oleo, bă, și fuțărăm la aeroport și nu luăm nimic. Oricum muriram de 5 ori. Nu contează. Hai că eu îți mai aduc lemne. Da, mersi. Asta îmi trebuia. Dar unde e intrarea? A, uite. Uite, frate, îți dau lemne aici. Gata, frate, e minunat. Ce față ai? Ce față nasoală ai? Nasoală. Tu în afară de fierăstrău ăsta ce mai ai? O catană. A, da. Cine te aude, O cred să că mai te avem? crede. Ia mă, ce mai am? A, un arc. A, e bine. Dar du-te, te rog eu frumos, să te uiți la un zombie când e lună plină. Nu, mă. Vin și eu cu tine, hai. Nu. Bă, băieți, haideți să vedeți cum arată un zombie când e lună plină. Mamă, ia uite aici un zombie, hai. Ale e un Are ochii zombie. roșii. În general, ei nu au ochii roșii. Ma! A sărit. I-am băgat eu o săgeată. Am băgat și la ăsta o Aoleu, mai săgeată. vine unul. Așa. Băieți, nu dau ăștia cu mine. Uite încă unul. Vreau să fiu bau săgeată. Nu Așa, dau bine. zombie ăștia cu mine. Așa, și după ce eu mor, N-am săgeți. intră în casa asta ca să-ți iei haine. Stai că mă luă pe mine. Mai bine că eu n-am săgeți. Mă rog, eu am săgeți o grămadă. Mai dăm și mie. Păi ia, frate, procură-ți. De unde? Găsești pe jos. Hai, mă, vină încoa să-ți dau 2 săgeți. 3, 4, câte ai? Dă-mi mie pe toate.
Da. Să te duci și învăț. Bun, da. Acum mă supăr, bag bățul în arc. Pași păți în arc. Ceva ce mor zombie cu bețele. Da. Mamă, ce cer mișto. Ce este, om? Uite-i, frate, cum... Mamă, de 2 foc la... Ia, vino puțin. Văzui live, văzui. Bă, cum să ai un foc în pat și poți să-l porni... Ma, Știu ce zici. Eu tai aici, sunt la lumberjack. pălărie. La și o pălărie. De asta aveam eu nevoie. Eu tai aici copaci pe nebunie și tu? A, eu la și o pălărie. Așa. Și ne facem sisteme de la să ne urcăm pe... Ai Așa. că sisteme dacă e. Da. Cred că privești cam departe deja. Către infinit și mai departe. Ma, tu ești ăla de intră în casă? Da. A, mă sperie. Eu zic că intră unul la noi în casă. Ce să că-i băgam o săgeată? Mamă. Hai că mai iau și eu niște lemn. Bă, completai acoperișul și tot ce se cam Atunci nu mai au lemn. poate. Mai trebuie să fac crate urgent să ne punem itemele. Dar aici n-am și eu un oraș unde să mă duc să vizitez, să de asta. N-ai, nu. Mamă, mă duc aici la Montaguie ăsta. Montaguie ăsta, da. Poate mă întorc mort, dar asta e partea a doua. Du-te și am haine. Urez un succes. Ți urez succes. Așa. Mă! S-a auzit ceva. Ca o ceva, nu știu, ca o ceva după mine. Ca o ceva. Ma, dar e lună de asta plină, nebună. Vezi că te omoară. Ma, Băi, eu nu înțeleg de ce nu pot să fac crate-uri gen cufere. Era să zic scutece. nu știu. E ce- Pine corner. Pine Candy bar, plank. bun. Suc de asta, de măr, bun. Bă, O, pine încerc să ocolesc plank. zombie ăștia, dar sunt cam peste tot, Pine nu știu cum să log. zic. Bă, cum Da, transform au un venit după log mine. Da, într-un plank? mort, dodoi. Maple plank. Eu te cred. Asta. Eu spusei să stai acolo cu minte la acolo la tine. Vezi că vin cu toți după mine. Bă, îmi trebuie fierăstrău, bă. Dacă vii cu toți aici... Păi, eu cred că să mor ăștia. Mă moară. Cine? Vezi că dacă îți dă un hit, te lasă jumătate de viață. Ia mă! Bine, exagerez puțin, da. Mă gândisem puțin. Fă rost de fierăstrău. Am fierăstrău. Da, mi-l dai mie. Pentru? Ca să fac uși și chestii. E, vin ți-l dau. Unde ești? Vin cu toți zombie după mine. A, așa. Sper că mă lăsară și ei în pace, nu mă urmăresc la infinit. Îi bat eu. Vino, vino, Ah, vino. ia. mamă, ce mă sperie Ma. așa. Era Ia să apăs fierăstrău. de... Așa, dăm fierăstrău. Așa. Ca să trebuie să fac plencuri, știi? A, pot să-l folosesc de mai multe ori. Ce mișto. Normal. Așa, ia să vedem aici. Au te blăni aici. Da, așa că acum fac crate. Ia fi atent. Pancartă. Nu vreau, frate, nu mersi. A, și între ei și bețe acum. Tai și tu un copac și ia bețe. Imediat. Dar nu mai fi răstrău cu cel tai, cu pumnii. Da, asta e că... Ia de aici un cuțit. Las că dau cu pumnii direct. Vezi că durează o Dar fac grămadă. și eu pumnul tare. Da, faci și tu. Băi, eu îmi găsi pat ca să-mi setez spawn point-ul. Nici eu. Păi da, nu, că-ți fac eu pat. Dar durează cam mult să tai un copac cu pumnii. Păi da, asta aici am și eu. Mai trebuie încă puțin ca să-ți fac un pat. Stai așa să mai... Ia uite, un zombie cu mocirlă de albastră la gură. Ăla dacă te vede te scuipă, gen. Și de ce dansează? Păi fraților, voi vedeți că zombiul ăla dansează? Uitați-l. Zombiul ăsta face moonwalk. Ca Michael Jackson. Și mă scuipă.
Ma, Ma. Dar m-am ocupat. bă, eu. nu mai tai copacul. Ma, vin să iau mai taia, bă. Păi nu-ți mai dădui, bă, nimic. Deci mie cuțitul ăla. Nu vreau. Bă, o tortă să o punem în casă, că Ce să fac? o lumină, o ceva. Să fac lumină? Cine să Dumnezeu? Nu știu. Să se facă lumină! Dă-și mie cuțitul ăla. Găsești tu prin casă, bă, un topor și o chestie. Unde să găsi? Ăsta e pat, poți să iau patul ăsta. Nu poți să-i pat. Mă, Îți fac... găsi eu de-asta, o vâzlă, îți dau cu vâzla la cap. Bă, să fac cu eu pat. Poți să-ți dau cu vâzla în cap. Poți, nu-mi da cu vâst. Am 27 viață. Bă, cât îți dă? Nu, dar îmi dăduse zombiul ăla de mă sparse. Tu câtă viață ai? Puțină. Aha. Bine de știut. Și asta. Cât de puțină? Nu da, atâta. Zi-mă cât de puțină. Hai. Și ăsta un crossbow. Cum îl iau? Băieți? Dar n-am Cât de prost ești. Cred că îți bag o săgeată în frunte, ți-o bag. Ce Ești o om? vâzlă. Du-te mă de aici. Bă, vâzla asta e puternică. Vă zic că merită. Ia dă mie crossbow ăsta. Cum n-am mă spațiu în inventar? Vezi că vine un prost în casă. Mort. Ba Cine nu. e ăla, mă? Îi mai trebuie o săgeată. E om sau? Da, l omorâi eu acum, cred. Da, l omorâi. Bă, urâtule. Bă, Dă-te că te omoară zombiul. se necă. Mă, Fugi. Fugi. cam fug. Las că-i dai eu cu săgeata în ochi. Stai că mă luă pe mine. Dă-te, că vin. Gata, mor. Ba! Stai că mă și necai. Bă, zici că mi-aduci ghinion. Ce ăsta, mă? Fishing top. Fishing head. Bă, ăsta era pescar. Foarte bine, ce să-i fac eu? Mie-mi trebuie Crossbow. bețe. Eu vreau crossbow ăsta, dar n-am spațiu. Fii atent, fiecare cu chesturile lui, nu furi din chest. Ai, că nu. Da, Nu furi. Furi este? normal. Ia uite-te în spate. Stai așa că am și eu aici un crossbow nebun. Nu pot să-l pun aici. Vrei să te trezești cu o săgeată în cap? Aș prefera să nu. Bine, hai, dacă preferi să nu. Mă duc să... Mă duc chiar în orașul ăla, poate. Du-te, nici n-am nevoie de tine. Ai că nu da, frate. Ma, 20 viață. Eu zic să nu mai dai. Îți și dădui cu săgeată de aia bună. Hopa. Ajung acum în orășel. Dai. Orășelul Leneș. Orășelul, Leneș. Gata, mă, făcui crate. Bă, ce mândru mă simt. Sunt mândru de tine, fiule. Bă, de ce ăștia încă mai au ochii M-a omorât cineva. Mă, ce zgab ești. De ce nu... Țire, cred că te bat. De ce n-ai rămas cu mine? Luai un ghiozdan. Pleacă de aici cu ăla al tău, mă. Aoleu. Hai, vino acasă. Vă arătai și serverul dacă e. Mă. Că nu intră nimeni la asta. Mm. Bă, eu iar nu mai am săgeți. Bă, cum încarc săgeții în arc? Apeși R. Păi zi, mă, și tu așa. Omul se juca cu arcul și nu știa să... Mă miram de cine am săgeată. Mamă, ce se Ia aude. vino. Dar mie îmi place că afară e zi, dar e încă lună plină, știi? Ai murit. Săgeata o vreau înapoi. Te duci la el acolo și apeși F dacă o vezi pe jos, dacă nu apeși Tab și o vezi în pătratul ăla. Nu cam o văd. Nu cam o vezi, a? O văzui, gata. Gata, bă, eu găsit și un ghiozdan de 2, ca să știi. Doi a avut să-i, tu știi ce a... Se auzi că a tras cineva. Și eu să-i văd, dar dacă nu stai cu mine așa... Ma. Iar Ia, nu mai am săgeată încărcată. încarc. Ia stai, mă, că să ăștia pe aici și eu. Stai să uiți Vino, ce bă, le... urâtule. Mort. Mamă, ce le dă unul. Ce este? Eu fug de el.
Ai grijă, bă, Dodoi, să nu mori iară. Muri și pistol? eu odată la mișto, așa. Mai slab tu de fel, dar asta e. Da, da, da. Ăsta e pistolul? Asta e. Uite, găsi pistol, dar n-am gloanțe la el, cred. Ia stai. A, ce folositor. Îl ții, că poate găsesc gloanțe. E, și când găsesc gloanțe, ia să vezi. Ce stă ăștia? Suc de mere. Mie îmi place mai mult sucul de pere decât ăla de mere. Mai gustos. Mie îmi place să dau orice de sete. Ce e pe aici? Oh, zombilache. Bă, iar n-am săgeată încărcată. Da. Am 6 viață. Da, bă, ce slab. Amintește-mi, bă, și mie să încarc săgeata. Da, e treaba mea să-ți amintesc din încarci arma. Ce, cum fac să-mi încarc și eu viața, că mor? Să faci bandaje. Din ce? Paintball gun. Da, din paintball gun îți faci bandaje. Îți iei haine și le dai click dreapta salvage și te duci în inventar la așa și gata. Stai să găsesc vreo haină, vreo țoală, ceva. Vreo țoală. A! Ia uite-l, frate. Corn. Ce Ia făcuși, dau, mă? Ce să găsiști? mănânc. Corn? Nu, gen porumb. Ah. Nu îl mănânc. Așa, veniți după mine. Cum beau sucul ăsta? Nu-l bei. Că mor aici de sete eu. Picapex. Avem nevoie de ouă? Am eu. Am eu două. E ok. Amuzant ești tu. A! Go, găsi Mă un scuipă. tricoi. Găsi un tricoi. Dar-l pierdui. Ia veniți, mă, ia. Hai, mă, nea. Veniți. Ui, tricoiul ăla. A, uite-l. Click dreapta pe el sau cum să-și. Da. Cum fac bandaje din tricoul ăsta? Salvage. Click dreapta, pick up, pick up. A, n-am spațiu. A, păi vezi? Nu. Da, click, nu, ăla. Ia uite-l pe ăsta. M-a scudat. Te găsi o roată. Și unde sunt bandajele acum? Ce e asta? Bă, eu cred că mă duc la baza militară, îmi iau Bă, arme. păi, și unde sunt bani? Ăștia-s bandaje? Cum folosesc bandajele? Nu le folosești. Clout. Le Făcui folosești, clout, mă, nu le dai bandaje. cu ești nebun la cap. Dodoi, făcui clout, bă, Dodoi, nu bandaje. Păi da, mă, close și după aia te duci în inventar, la craft A, la craft, așa. și îți faci bandaje. Și apeși acolo, spamezi. Aici pe plusul ăsta? Da, și spamezi A, acolo uite. în continuu pe ele. A, nu, că n-am. Cred că îl găsi... Nu, fă mai multe, fă-ți-le pe toate. Păi atât am. Alea roz sunt cele mai bune, nu mai trageți. Bă. Inventory. Ce este? Este bandaj? Medicine. Equip. Medicine, equip. Și cum îl dau? A, click. A, doar atâta viață îmi dă. Uleo! Băi, trebuie să fac viață mare, nu ce-mi dă bandajul ăsta. Eu te cred. Atâta s-a putut. Credeam că îmi dă mare 50 viață. Îți dă dacă îți faci de la bun. Care de la bun? De la bun. De la gustos. Bă, nu vreau porumbul vostru. Na, de ce nu vrei, mă, porumbul nostru? Crezi că porumbul tău e mai bun sau cum? E. Bă, urâtule. Mort. Stai să încarc arma, că iară mă prinde ăștia pe nepăgândit. Eu sunt la alt camp. No, Dodoi, nu, întoarce-te, Dodoi. Ce, mă? Întoarce-te, Dodoi. Unde? Acasă. Acasă. Culcat. Cât?
Eu m-aș întoarce acasă. Bro. Chill. I-a auzit pe ăla. Chill, bro. Chill. Eu omorâți-l, mă, că plecă de acasă fără să-mi spună. Mă omoară ăștia. Da, mori. Unde mă dă du? E un noob aici. Vreau să-mi iau neapărat o pușcă să-l omor. Mamă, unde mă dă du? A, ba nu sunt foarte departe. Cică babă, unde mă dă du? Asta e că nu-s departe. A, hai că nu stă departe, bă, eu sunt ok. Ești... Măcar am viața full. Vezi? Cam deștept. Stai așa să-l prind pe ăla să eu dau. Zi tu că nu-ți deștept. Da, cel mai deștept. Cum am viața full, nu ca toți plebii. Așa, e că găsi și eu o pușcă. O să-mi iau itemele. Așa. Auzi, Așa. aici murim, nici mecher. Băieți, știu cum m-a lăsat în pace. Ăsta e jocul. Nu, ce făcut? Era unul acolo, friendly, nu știu ce. Și de doi mare shotgun în cap. Bă, urât din partea ta. Bă, țirei, ăsta e joc de echipă sau ce? Bă, nu, da. Mamă, mare crossbow ce am. Să vezi ce le dau în cap. Ia. Bă, dai mă cu minte că am crossbow. Bă, ăștia chiar cred că se pun cu mine. Da, tu ei n-au auzit de tine. Ia de, deci îl omor pe ăsta la mișto. La mișto, așa. Așa, mă duc iau săgeata, că n-am. Așa, Să și ce duci. mai am pe aici? O greblă. Ce să fac cu grebla? Ce-o... Era... Ahahaha. Mi-o bag în fund. Da. Hier stau. Blut. N-am nevoie de el. Așa crezi tu că n-ai nevoie. Puțit. Bă, doi. Eu zic să stai cu minte, că acum vin cu mare crossbow peste tine. Ia vină, frate. Vrei să facem ca pe seria de Minecraft? Nu știu ce s-a întâmplat pe seria de Minecraft. Am fost toți împotriva tuturor. Da. Nu, aici suntem toți o echipă, vreau să spun. Da. Care toți, că suntem doar doi. Bă, Bă, ce sunete scotește. Bă-ți Hai că început găsi... să-mi placă joculețul ăsta. Păi da. Mă prinde așa, nu știu. La început nu prea-mi plăcut, să spun sincer. De ce te prinsă? Nu știu, Așa. Bă, ăsta nu moare dintr-o săgeată. Ce e asta? Ce e asta? Păi trebuie să-i dai în cap. Păi fix în cap îi dădui, dar... Fii atent, hai înapoi la Suris Compound. Bă, tu continua acolo casa, că eu mă bat cu ăștia. Care casă vereche? Eu nu mai sunt acolo de vreo jumătate de oră. Pe vino aici, Aici unde? la casă. Tu ești aici? La casă. N-am armă încărcată, n-am armă. Eu te întreb, omul îmi zice că n-are arma încărcată. Bă, eu mă bat cu ăștia pe aici, lasă. Care e ăștia și unde? Eu mă bat lângă casa noastră, în orașul de lângă casa noastră. Bă, ăsta iar nu muri nicio săgeată. Eu am mare pușcă. Ăsta. Binoclu, lanternă. Hai mă că mă duc acasă să vezi ce... Are un vino acasă de doi. Veni unul și mă omoră la noi la casă. Mă, bere, vrei să mă să-l bat? Da. Păi nu, că poate o bate. Bă, o roată, luai o roată, ce fac cu ea? Nu știu, să faci tricicletă. O iau, poate pe viitor ne facem mare țirei mobil. Țirei mobil. Ia uzi ce de stare în el. Ia. Omul, poate cred că și făcut casă lângă noi, să vezi și tu. Ia cum o duc eu să dau o tură pe acolo. Dar nu, că mi-ai itemele, să fiu amândoi. Eu sunt. Bă, ce alergă ăsta, e nebun. Să alergă mai tare ca mine. Mori. Chiri al naibii, tu. Al naibii. Uite mă toate itemele mele aici. Toate itemele lui Dodoi? Toate.
Așa, eu îmi unde e setez săgeata? spawn point-ul. Să ți-l setezi și tu. Bă, unde mi-e săgeata? Mai să-mi dai și mie o săgeată. Până și săgeata mea este îmbrăcată în Moncler. De unde? Așa, ia mai însăgiți. Hai că mai am dacă e, bă, uite, mai am una aici. Unde ești, mă? Eu sunt în orașul ăsta de aici, pe lângă. Așa, să nu vii acasă. Ce să fac, mă, ca să te văd pe tine? Da, să mă mai vezi și pe mine, să mai vorbim, să mai discutăm. Lasă-mă că eu... Dar nu găsesc și eu ceva bun prin orașul ăsta, bă, dar prost ne puserăm. Bă, tu zici să ne punem aici. Credeam și eu că găsesc mare baca. Da, știi cum? La bază militară găsești, dar tu știi ce e acolo? Acum mă duc dacă vrei. Du-te, frate. Dar doar cu un crossbow, atât. E, atunci nu o să ai nicio șansă. Hai că vin acasă. Băi, nicio șansă nu o să ai. Acasă. Bă, deci, eu, în inventar, am Ce am, pine log, Mai un orășel? am fierăstrău. Ce nu merge? Nu știu, creierul nu mai funcționează. Bă, da. Vezi că ajungi acasă. Ia ce mai faci tu pe aici. Vin în inspecție generală, doamne. O, uite cum s-o cuțitul în mână. Oh, claim, F. Claim. Bă, eu al meu e la negru. Așa. Și eu ce-i dau? F? Dau F pe ăsta Da. alb? Da, Gata. Și aici o să mă spawnez că mor? da. Storage. Ia mai să-mi lași eu chestiile aici. Bă, Las și eu o lanternă. țirei? Las și eu un cuțit. Bă, lasă-mă mă cu ăștia ale tale de doi și eu. Las și Țirei. eu arcul ăsta, că acum am crossbow. Las și eu asta. Nu, aici trebuie să o las. Las și eu sucul ăsta de mere. Și atât. Sucul ăsta de mere. De asta eu am și o gloanțe la pistolul ăsta. N-ai. O să trag. În tine. Dacă tragi, Ai viață full ca să văd și eu. n-am viață full. Dacă vrei, pot să Ba, trag. gloanțe. 5 din 6. Dacă vrei, pot să trag eu în tine. Stai că parcă mai aveam pe aici. Asta. Asta în gloanțe. Mamă, în două. Ăsta e semi... Ăsta e... Ia... Bă, nu trage în ușa noastră, bă, cât de ce... Din greșeală. Bă, ce... Vrei să te mint? Da, Greșeală. Atunci nu fi din greșeală. Cum o repar? nu o repari. Stai așa că eu încerc aici, sunt concentrat. Deci dacă trag în ușă și ia damage. Da. Păi și pune și tu un lacă ceva pe ea, că intră toți ăștia Nu, peste noi. doar noi putem să o deschidem. Ah. Cred. Sper. Bă, dă-te la o parte de aici. Păi? Ca să pun asta. Păi ce scutiile ăștia, mă? Tu poți să Ceva mai- deschizi ușa asta, ia vezi. Da, da. Ceva mai fudul, nu găsiși. Bă! Stai cu minte că n-am viața full. Știu, de-aia trebuie să iei în ușă. Bă, dar eu nu înțeleg cum poți tu să deschizi ușa. Poate toată lumea, nu, cu mâna, zic și eu, nu știu. Păi Nu da, dau cu da, parul, doar zic. eu nu cred că pot. Au găsit o mare pușcă. Mare pușcă? Pușcă. Și dacă e o mică pușcă? Pick-up 20. Ia uite și gloanțe. Mamă, tot Bă, lasă-mă. Am găsit și mare pușcă? Uite alt. Pick-up green. Vrei, ai ăsta, ai rucsac. Da. Dacă nu... Ah. Ce se pregătea el să fie acolo, bun samaritan. Missing space. Mamă. Mamă, mă sună Gianu. Bă, ce facem aici? Fii și tu mai... Mă bat un zombie. Ia vină mă să-ți dau mare glonț în cap. Ma. Nu fac tu. O să mai fac aici o scară și o să punem capăt acestui episod. Înainte să... Fac aici. Vezi că eu făcui măcel cu ăștia aici. Aud. Să mai bine zis, n-aud. N-aud. Ia, unul se ridică. Ia.
Nu mai am glonțe. Ia uite, bă, pot să fac săgeată explozivă. Mori. Campfire. Avem nevoie de el. Da, avem. Dacă Poți poți să să-l le iei. iei aici, că o iau imediat, asta e. Stai așa că mă descurc eu cu ea. L-am paralizat. Uite, e campfire pe aici, pe jos, nu știu, găsește-l și tu. Așa, mersi. Așa, l-am găsit. Bă, pot să-ți trag puțin în picior? Nu, că n-am. Câtă De ce viață îmi ai? face Asta? Nu contează, dar de ce îmi face asta? Doar să ne consumăm așa resursele Zic umane. câtă viață ai. Resursele umane. Du-te mă de aici. Câtă viață ai. Bă, lasă-mă. Zic câtă viață ai. Băi, îmi fac multe bandaje, lasă. Zic câtă viață ai. Ce e asta? Ce zici? Vezi că nu scapi. Câtă viață ai. Bă, Dodoi, lasă-mă ieri. Ma. A zis că n-am viață. Bă, dacă nu-i ziceam, îl mai credeam. Eu te întrebai, da. Da, așa e el mai prost. Da, așa este. Vezi că mă întorc și te paralizez. Vino să mă aperi și pe mine până fac bandaje. Gata, te apăr. De zombilachi ăștia. Bă, ia omoară-l tu pe ăsta. Mori. Bă, Dodoi. Bă, ce zici să mă aperi și pe mine? Păi da, și mai era un zombie aici. Să nu-mi iei itemele. Nu. Auzi, o să vezi pe filmare. Dacă nu trăgeai în mine, nu muream. Băieți, asta Dacă e, ești prost. asta e, asta e prima farsă de pe seria de Unturned. Wow, ce amuzant, o farsă. Da. Wow, am Băieți, făcut pe mine de ris. da. Băieți, cam atât am Ce fost și cu farsă acest. nebună, eu zic că merită un like. Lasă-mă mă să fac outro. Eu zic că merită un like farsa asta nebună. Bă! Tu, acum mă omoară toți ăștia. Vino și omoară tu ăsta. Pe ăsta în alb? Nu, pe ăla în verde. Așa. Băieți, cam atât am fost și cu acest episod. El a fost Tirei, eu am fost Pic și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Salut, salut.